Salut! Numele meu este Narcis Stoica și, după cum probabil v-ați dat seama, sunt autorul cursului Prima ta afacere online. M-am decis să fac acest curs sătul fiind de cei care abuzează online-ul din România, prezentând tot felul de variante de îmbogățire peste noapte. Tot felul de scheme care, culmea, ar funcționa, au umplut nu numai forumurile de specialitate din România, ba chiar și website-urile sociale. Tot felul de așa zise de afaceri fără investiție care îți promit îmbogățirea rapidă și sunt promovate fără niciun fel de jenă decât tot felul de indivizi. Am o veste proastă pentru voi. Nu există așa ceva. Nu am să intru în detalii despre acest curs deocamdată, pentru că materialul acesta video nu l-am făcut în acest scop. Voi reveni ulterior cu alte materiale în care vă voi da detalii despre acest curs. Care a fost motivul pentru care m-am hotărât să fac acest material video? După cum probabil ți-ai dat seama, m-am decis să ofer 10 locuri gratuite pentru 10 persoane care vor să învețe cum să pornească o afacere online. După cum vezi în prezentarea mea, am pregătit pentru tine o întrebare și de asemenea ți-am cerut să enumeri 2-3 motive prin care să-ți justifici de ce trebuie să te aleg pe tine ca fiind unul dintre cei care vor primi un loc gratuit în cadrul acestui curs. Gândește-te la întrebarea care am pus-o, respectiv de ce vrei să pornești o afacere online. Dă-mi 2-3 motive pentru care vrei tu să pornești o afacere online și în funcție de răspunsurile pe care le voi primi de la tine și de la alții ca tine, voi selecta 10 persoane. După ce ai răspunsurile gata, ce trebuie să faci este decât să completezi forma de contact de sub materialul video. Doar asigură-te că vei introduce o adresă de e-mail validă, pentru că va trebui să te contactezi în vreun fel în situația în care ești unul dintre cele 10 persoane care a obținut unul dintre cele 10 locuri gratuite. Vreau să menționez pentru ceilalți, vor fi contactate doar persoanele care au obținut unul dintre cele 10 locuri gratuite, vor fi contactate acele persoane printr-un e-mail. Pentru ceilalți nu am să trimit câte un e-mail la fiecare și să vă spun că nu v-ați califica pentru această ofertă, din păcate, și am vrut să clarific asta încă de la început. Așadar, vor fi 10 persoane și în cazul în care vei fi contactat, înseamnă că ești unul dintre cei care vor putea accesa acest curs gratuit. Între timp, dacă vrei, poți să te întorci pe acest blog, pentru că voi adăuga în zilele următoare, până la lansare, alte câteva materiale video pentru a-ți face o idee mai bună în ceea ce va conține acest curs și de ce nu să-ți faci o imagine de ansamblu dacă acest curs este pentru tine. Până atunci, toate cele bune și sper să ne revedem cât de curând.